Și salutare YouTube și bine v-am regăsit la primul episod de Stamp. Astăzi ne jucăm pe serverul meu al lui fratele meu Denis și Raul Gaming HD. Astăzi suntem în confă cu prietenii mei, cu Fănel. Salut! Cu Răzbi. Salut! Și Mihăiță. Salut! Serverul se numește rpg.toxicgaming.ro. Acum suntem 6 din 50. La 15 ori vom alege liderii și helperii. Adminii am ales deja. Serverul veți avea în descriere, la fel și canalul meu. Nu uitați să lăsați în secțiunea de comentarii dacă mă aud bine în acest video. Și nu uitați să dați și voi un like, un share și un subscribe. Așa, mai ziceți și voi acum. Acum noi mergem după Wanted. Mai ziceți și voi ceva, bă. Bă, auzi, Răț? Nu mă predau. Nu te predai? Nu. Stai așa cu țărtițe. Urcă la mine să spui. Lasă-l. Ia la pun. Gata. Bun. Așa, Fănele, mai ziceți și voi ceva. Hai să mergem după zi. Așa, hai să mergem să-i dăm free. Hai că ne întâlnim acolo. Bine. Dar dați și voi gotul. Ne întâlnim acolo, da? Bine, mă, hai. Nu mai dăm cu gotul. Mergem așa direct. Stăm acolo. Fănele, unde ești? A, ești în spatele meu. Hai. Cine vorbește? Ești în spatele meu. Aaaa, bașnosă. Ok. Sono. Te rog? Trage pe dreapta. Hai ce-o. A, bine. Mai mă prins acum. Hai că îți mai trebuie să-ți mai dau somație și bani de Wanted, stai. Mai trebuie să-ți mai... Că nu mai mă prins. Da, da, sigur, sigur. One J. Acum vin la Pe tine. de spate. Imediat vin eu la tine. De ce? Vezi? Au și... Da, hai să facem acum o ședință stapă, să ne tot stapă. Da, nu știu, ori după ce filmez, știi, după... Ori o să vedem, hai, dacă e după ce îți dau prim, mergem să facem un... ăsta, cine face cu mine Deagle vs... Deagle, de Deagle? Eu aș fac eu care. Cine are curaj să facă cu mine duel de Deagle? Eu, Ok, te mănânc. da, da, sigur. Free 2, 300 de mii, dacă nu... Unde? A, n-am puncte, n-am puncte. Așa, lasă. Bun, hai, cine are curaj să vină la... Hai să dați gotul la mine. Așa, stai, du-ti. Așa, veniți încoa. Dați acum gotul la mine. Hai că, stai așa, Jet Hero 1. Bun. Unde faci? Hai, pe rând, primul fac cu Fănel. Stați aici, da slash grow, aici. Vă dau eu, mă, vă dau eu. Hai, Fănele. Stai așa. Eu ce ai de am 0, nu? Da. Give gun 024, imediat. Bă, a, mai de 5, pardon. 5, 24, nu, stai puțin. Stai așa, stai că n-am armă. Gata, hai. Stai puțin, disarm. Bă, voi stați acolo unde v-am zis. Stai că dau eu. Dați că dau eu. Așa, da, mă. Hai. Count 100. 3, 2, 1, go. Wow. Am fost și o mafie, mă. Dați-vă, mă. A venit de luni. Nu te poți acolo. Fac. Băgă ăla repede atunci. Te luai? Te mărai? A, nu. Dar acum te-am luat. Băgă ăla atunci. Oh, să vezi ce frumos te-am luat. Să vezi pe filmare. Bun. Stai așa. Așa.
Cine intră? Dacă nu se băga ăla... Se bătea. Nu știu de la din prima. Este că mă fac și eu cum mă fac să se mișcă. Bagă-te în fața lui, bă. Aia fac. Ce fac? Count. Bă, plecați, dar nu toți. Plecă bă, tu de ce? Răzvi. Ce fac? Vezi cum e? Vezi? Nice, ce frumos l-am luat. Easy, cine mai vrea? Răzvi, hai. Eu mă bag și eu după cum e. Răzvi că a venit primul. Cine nu stă jos, nu joacă și va primi respawn. Bă, cine nu stă jos, cine nu dă slash grow aici, va primi respawn. Păi eu nu stau jos. Păi joc cu ăsta, joc cu Răzvi acum. Păi da, nu mă bag în fața. Ok, hai. Count. Spate în spate, bă. Da, da. Așa. Alin, domnule, că dacă mă dai o singură dată respawn, ce faci? Fac. Dă-i. Dă-i, pica, arde. Stai așa. Ia o să Alin de luăm decât știi că mă spune lui Dennis și că ne are din GG. că-i de tăi Clar. de spawn, că venea aceea. Nu spui, bă. Nu. Hai, acum Mihaiță. Dennis acolo, mă fac eu bere. Gotono. Ups. Hai, mai fac o dată cu tine. Bă, dar nu mă rog. Răzvi. Eu am strigat jucăciunii. Acum Mihaiță. Mihaiță cu fănen. Hai că mă uit eu la voi. Hai că dau eu startul. Hai, da, Acum vă dau. eu când dau singur. Count. Stai puțin. Hai că vă și filmez, Hai. Stai. Dacă nu se bagă la în fața mea. Ia-l pe Alin de luăm de aceea. Că dacă nu-i pe un pac. Că nu mă las. Așa. Slash grow. Bun. Dacă eu... Așa, pleacă Răzvi, că acum fac ei. Răzvi, stai, dă-te, că acum fac ei. La pica. Hai că îi filmez. După ăsta, după face câmpuc. Sigur câmpuc. Bravo. GG, fănel. Așa, bun, După spate. acum Fănel versus Răzvi. Fănel versus Răzvi. Să-ți dau get hair, poate, bă. Hai să că dacă nu... Eu să-l dăm set schimb panel 90. Dacă n-am schimb ăla, nu mă bucur. Nu e doar 90? Da. Ăsta. Da. Hai da, mă. Hai Răzvi. Stai că gata. Mai ai arma. Hai. Lasă că-ți dau eu. Am dat. Eu. Alo. Hai. Nu te mai mișca, te pelu. Te cum. Hai, că de ce? 3, Așa. 1, suciuc. Stai așa. Auci. Shit. Hai, dar bun sau ce? Hai, facem o dată să scrie să nu jos. Hai, bine. Foto. Răz. Așa. M-a sunat un băiat, dar i-am zis că filmez. Bun. Cine a câștigat, Fănel? Eu am câștigat. El, mai facem o dată. Bravo, hai. Dau eu startul. Count. Nu, lasă că-l dau eu, nu, lasă că-l dau eu. Gata, acum. Nu, bă, nu acum. Stai că am dat eu. Ok, stai bă, nu. Ia, bă. Spate în spate, bă, spate în spate. Go. Bravo. Bă, dar... GG. Hai, acum eu versus Răzvi. Răzvi, du-te în partea aia. Give gun 524 999 999 999 999. Așa. Count 100. Cine credeți că va câștiga?